Bună dimineața, dragi prieteni! În primul rând vreau să-i mulțumesc doamnei Marcela Buga că mi-a trimis acest material și vreau să vorbesc despre valul de dezinformare care l-au pornit trolii lui Dodon. Vă rog frumos să vă uitați la acest material, în primul rând, care mi l-a trimis doamna, pe care l-au împărțit trolii Dodon pe internet. Și după aia vom vorbi despre ce și cum este de făcut ca să combatem aceste minciuni. Vă rog să vă uitați de la început până la urmă la acest video, o să-l montez eu. Îmi pare rău că vă pun să ascultați așa prostii care le spun ei, dar este necesar ca să înțelegeți ce avem de făcut și cum să combatem. Vă doresc o viziune plăcută. Bună ziua, prieteni! Ne aflăm în fața Curții Constituționale și aș vrea să mă expun asupra situației și decizii care au fost luate de către Curtea Constituțională asupra acelor 200 de milioane de euro care veneau de la Federația Rusă cu 2,5% dobândă. Ce am putea noi în Republica Moldova să facem de acești bani pentru cetățeni și ce a făcut, ce decizii criminală a luat Curtea Constituțională. Vreau să mergem pe etape. Prima, mergem. Ne aflăm lângă Institutul de Urgență. Acest bloc din spatele meu a fost renovat și reconstruit, dotat cu utilaj performant de circa 16 milioane de euro. În această instituție activează circa 2000 de angajați medicali. În această instituție anual se tratează peste 10.000 de pacienți. Iar acesta este Spitalul Clinic Republican Timofei Moșneaga, unde a fost construit blocul chirurgical cu terapie intensivă, cu utilaj de ultimă oră, unde putem face practic orice intervenție contemporană. El pe noi ne-a costat circa 29 de milioane de euro. Asemenea blocuri de 200 de milioane de euro noi putem construi circa 7. Iar acesta este liceul Liviu Deleanu, unde învață chiar și o parte din copiii mei. El este estimat cu circa 65 de milioane de lei. În el învață circa 1600 de elevi. Aici activează circa 105 profesori și personal auxiliar. Asemenea școli în Republica Moldova, din 200 de milioane de euro, noi putem construi circa 70. Iar aceasta este grădinița 166, care pe noi ne-a costat circa 25 de milioane de lei. În ea sunt educați peste 200 de copii. În ea activează peste 30 de angajați. Asemenea grădinițe, din 200 de milioane de euro, noi putem construi pe întreg teritoriul Republicii Moldova peste 170. Și desigur 200 de milioane de euro nu înseamnă numai construcția școlilor, grădinițelor, infrastructură, canalizare, drumuri. În primul rând, în pandemie, 200 de milioane de euro, asta înseamnă vieți omenești. În primul rând, într-o pandemie și într-o situație economică dificilă, 200 de milioane de euro înseamnă ajutorul unor persoane din păturile social vulnerabile și, în primul rând, ajutorul acesta ar putea să mențină pe o perioadă oricare o stabilitate în țara ta. Iar noi putem, la ziua de azi, să fim martori cum Curtea Constituțională este un instrument politic care lucrează împotriva poporului său. Iată-ne din nou aici. După ce am vizionat toată potlogăria care o împarte Dodon cu adepții lui pe internet, vreau să-l întreb pe acest cetățean, măcar că nu putem numi cetățean, este un potlogar plătit de acest regim mafiot al lui Dodon și a democraților, pentru ca să dezinformeze lumea. Ei cum procedează? Ei procedează în felul următor, fiindcă dacă este Dodon și spune că, uite, ne-au blocat Curtea de Conturi și așa mai departe, se primește că este Dodon și lumea, o parte îl crede, o parte nu crede. Ei merg pe altă cale, merg pe calea că ies Vasia Popkin, care din inițiativă civică chipurile le spune la oameni: uite, oameni buni, și măgărie a făcut Curtea Constituțională. Uite noi, uite noi. În primul rând vreau să-i contestez acestui Vasia Popkin, oricum dracu îl cheamă, că nici tare nu mă interesează, e un potlogar și un măgar care lucrează pentru bani, că când vorbește, dumneavoastră trebuie să observați bine cum vorbește el. Dacă noi am fi avut acești 200 de milioane pe care Curtea Constituțională le-a blocat
noi am fi putut construi. Am fi putut construi atâtea spitaluri, am fi putut construi atâtea școli, am fi putut construi atâtea și atâtea. Adică el întotdeauna vorbește la viitor și la un viitor presupus, fiindcă el nu spune concret, uite, domnilor, am mai avut câteva credite de la Rusia, prin care Rusia ne-a ajutat să construim. Și uite, asta noi cu 20 de milioane de la Rusia l-am construit. Uite, strada asta e făcută pe bani rusești. Uite, grădinița asta e construită pe bani rusești. Măi, răpănosule măi, vreau să-ți aduc aminte. Vreau să-ți aduc aminte că tot ce s-a construit în anii ăștia în Moldova a fost construit. Grădinițe pe granturi date de România. România a dat granturi. N-a dat nici rusul, niciun ban n-a dat ca să construiască măcar ceva. Uniunea Europeană a dat granturi. America a dat granturi. Nu credite sub procente, dar granturi ca să fie construite școli, grădinițe, drumuri și așa mai departe. Unde a fost Rusia ta? Unde a fost? Atunci când Moldova era greu și n-a dat un ban. Spune-mi, te rog. Poți să-mi spui unde a fost? A fost acolo la locul ei, Dodon se ducea și vorbea cu Putin și Rusia făcea și ea mare ajutor. Punea embargo pe mărfurile moldovenești, pe vinurile moldovenești, pe fructele moldovenești. Câți oameni au mâncat fructe? Măgarule și ești tu. Cui îi spui minciunile astea? Noi am fi putut face, noi am fi putut face, De ce nu spui noi am făcut? Fiindcă știi bine că toți banii care au venit în Moldova și pe care până acum s-a construit ceva au fost ajutoarele din Uniunea Europeană, din America, au fost remitențele, dar nici de cum banii rusești. Unicii bani care i-au dat rușii, i-au dat cu intenție de a ne lua Moldova gaz. Ne-au luat rețele de gaz până în ziua de azi, suntem vasalii lor și depindem de ei cu gazul și de rețelele lor. Asta au făcut rușii. N-au dat niciodată bani să construiască școli, grădinițe, spitale. Nu au dat. Și oamenii care se lecuiesc, învață, copiii care se duc la grădinițe, se duc acolo numai de mulțumită banilor europeni și americani. Cât dracu, o să luați voi bani să amăjiți lumea, măgarilor. Asta am avut să-i spun lui. Acum aș vrea foarte mult să mă ascultați foarte atent ce avem de făcut. Noi înțelegem destul de bine că nimeni nu o să combată aceste minciuni dacă nu le vom combate noi. Cum putem noi lucrul ăsta să-l facem? Noi nu avem televiziunile lui Dodon care să răspândească prostiile astea. Nu suntem plătiți, dar totuși noi putem să facem așa un lucru. Noi putem, toți cei care suntem în țară aici, care avem informație, că uite, grădinița din satul acela s-a construit pe banii europeni, s-au cheltuit atâția bani. Uite, școala din satul acela a fost reparată pe banii europeni, s-au cheltuit atâția bani. Uite, drumul ăsta a fost construit pe banii americani, s-au cheltuit atâția bani. Ajutoare reale care le-a dat Uniunea Europeană. Toți cei care cunosc lucrurile astea, eu vă rog să facem așa un flash mob ca să combatem minciuna. Haideți să fim responsabili, cum fac ei, că fac video și le afișează pe internet, așa facem și noi. Numai că noi să le concentrăm toate la un loc. Adică, fiecare din noi are un telefon cu care poate să se filmeze și să se pune în rețea. Ce faceți? Luați telefonul, vă duceți, filmați grădinița, vă filmați pe dumneavoastră la grădiniță, dacă nu vreți să vă arătați fața, filmați grădinița, sau școala, sau drumul, sau casa cuiva care a fost reparată din bani europeni, sau orice lucru care a fost reparat și făcut din bani europeni, americani și așa mai departe, le filmați, le puneți în rețea, îmi trimiteți mie link-ul la ceea ce ați făcut de la pagina noastră și eu toate acestea o să le postez aici. Și vor vedea foarte, foarte multă lume. Haideți să facem acest flash mob, să nu ne lăsăm manipulați. Cu cât mai multă lume o să vadă informația adevărată, cu atât mai multă lume, cu atât mai puțin lume o să creadă televiziunilor Dodon și măgarilor ăștia care măjesc lumea. Haideți să fim responsabili. Ne ducem în fața la acolo unde a fost construit, ce a fost făcut din banii europeni, americani și așa mai departe, filmăm,
postăm și spunem, uite, asta ce spune Dodon e minciună. Asta a fost construit din banii europenilor și nu din banii rușilor. Haideți să facem acest lucru. Eu vă rog, dați să fim responsabili. Nu putem să ne mișcăm, să ieșim în stradă, nu putem. Dar putem face acest lucru. Putem să arătăm la toți. Cu cât mai mult o să postăm, cu atât mai multă lume o să vadă și o să fie, nu o să poată fi manipulată. Eu vă rog să facem acest lucru și rog încă și pe cei din partidele care noi le susținem să facă același lucru, să combată minciuna lui Dodon. Noi vă vom ajuta. Toți cei care sunteți, Andrei Năstase, Maia Sandu, Dorin Chirtoacă, Vasile Costiuc, cine mai sunteți voi, Octavian Țicu, îndemnați pe toți să facă acest lucru, să combatem minciuna. Vă invit să participați la acest flash mob. Găsim informație, o postăm, chiar dacă sunteți, nu știu, nu sunteți în țară, dar aveți informație. Sau rugați pe cineva din țară să filmeze și să posteze, sau grămădiți informația și o trimiteți aici. Toată informația eu o să o afișez aici și o să împărțim la lume ca să vadă adevărul. Eu vă mulțumesc mult și vă rog să aderați la această inițiativă ca să combatem în sfârșit minciuna lui Dodon, fiindcă cu cât mai mult noi tăcem, cu atât mai mult ei își bat joc de noi. O zi bună!